țica asta? De vânzare, măi, băiete. Cât ce pe ea? Ei, 1000 de lei, măi, băiete, că o am de la străbunei. Cam scumpă, nu-ți o iau. Vai de mine ce-am pățit, capra noastră a murit. Mare capra măi Vasile, și nu avea cu mine. Capra asta-i moartă, nu vezi? Nu-i moartă, o leacă-i pată. Ce să-ți dea, mama? Vrei longoane? Vrei rachiu? Ce să-ți dea, mama? Poate vrei un țap? Da.